În partea de sud-est a României, pe o suprafață de peste 7.000 de kilometri pătrați, se întinde un ținut mirific cu adânci rădăcini în istorie, numit Constanța. De pe aceste meleaguri binecuvântate, Sfântul Apostol Andrei a început creștinarea neamurilor Europei de astăzi. Bogăția, diversitatea și valoarea urmelor istorice de pe aceste dărâmuri magice atestă originile viitorului popor român. Toate sunt puse la dispoziția celor care doresc să viziteze un loc special, cum puține mai sunt astăzi. Reședința județului și centru administrativ, municipiul Constanța este al doilea ca mărime și importanță economică din România. Datele istorice indică faptul că primele așezări au luat ființă acum 2500 de ani, în secolul VI înainte de Hristos, fiind întemeiate de coloniștii greci sosiți pe aceste meleaguri tocmai din Milet. În epoca greacă și cea romană era cunoscut sub denumiri ca Tomeus, Tomos, Tomeis și, cel mai frecvent, Tomis. Toate descoperirile, unele datând din perioada paleolitică, de o deosebită valoare istorică, rarități sau unicate, precum cele 24 de statuete de lut ars de tip Tanagra, bustul zeiței Isis, cele două statui ale zeiței Hecate, Fortuna cu Pontos, protectorii vechiului Tomis, șarpele Glicon, gânditorul și soția sa, adevărate capodopere a artei neolitice, sunt expuse în interiorul Muzeului de Istorie și Arheologie. Dincolo de toate acestea, orașul Constanța oferă o gamă largă de servicii turistice, în hoteluri elegante, restaurante cu meniu variat, baruri, cluburi, discoteci, cinematografe, teatre, port turistic, parcuri de distracții și agrement. Istoria bogată și dezvoltarea economică recomandă municipiul Constanța drept un adevărat oraș european. Plecând din municipiul Constanța spre sud-vestul județului, vizitatorii acestor tărâmuri pătrund direct în istoria veche, imediat ce aleg să parcurgă traseul Basarabi, Adam Clisi, Ion Corvin, Oltina. În imediată apropiere a municipiului Constanța, în fața călătorului se arată dealurile calcaroase ale Murfatlarului, acoperite cu vie din viță nobilă. Legenda spune că însuși Dionisus, zeul vinului, s-ar fi născut pe aceste meleaguri mirifice aparținând străvechii Tracia. La baza acestor dealuri tocite de vreme au fost descoperite mai multe bisericuțe și cripte săpate în cariera de cretă de la Murfatlar. Datând din secolul IX-XI după Hristos, acest monument arheologic este considerat a fi de o inestimabilă valoare datorită inscripțiilor cu caractere gotice, germanice, grecești și slavone din interior, ce atestă prezența creștinismului pe pământurile dobrogene încă din cele mai vechi timp. După îndelungi războaie cu geții, armata romană cuceritoare condusă de împăratul Traian deschide calea unei importante perioade de colonizare. Urme ale acestui proces din care s-a născut poporul român au rămas până în zilele noastre în Adam Clisi, unde împăratul Traian a hotărât ridicarea unui monument în cinstea victoriilor repurtate. Monumentul Trofeum Traianii este considerat pe bună dreptate drept actul de naștere al poporului român.
În muzeul din apropiere sunt păstrate fragmente ale monumentului original, ridicat între anii 106-109 după Hristos, din dispoziția împăratului Traian, dar și alte piese de arhitectură și epigrafie, opaițe, monede, unelte și podoabe din acele vremuri. Histria a fost întemeiată la mijlocul secolului al VII-lea înainte de Hristos de coloniștii veniți din Milet, fiind atestată ca cel mai vechi oraș de pe teritoriul românesc. Savantul Vasile Pârvan, care a început săpăturile aici, a descoperit atâtea bogății încât a numit-o Pompeiul românesc. Marele zid de apărare al cetății, construit în parte la sfârșitul secolului III după Hristos, reparat și întărit în cursul secolelor 4-6, înconjura cetatea ridicată în epoca romană târzie. În apropierea porții mici a cetății de lângă terme, în afara incintei, este situat muzeul construit de Vasile Pârvan. În sala acestuia sunt expuse reliefuri votive funerare și decorative, de exemplu friza cu victorii înaripate, obiecte grecești de sticlă, de metal, de os sau de fildeș și vase ceramice pictate. În pereți sunt încastrate inscripții votive din vremea romană, atestând numele vechilor sate din jurul cetății, unele din ele aduse de la Ulmetum și din teritoriul rural al Histriei. Fortificația romană s-a înălțat pe un pinten calcaros exact peste golful rotund în jurul căruia s-a grupat satul actual. Aici se înalță și astăzi ruinele masive și monumentale ale cetății din secolul IV după Hristos. Zidurile casului roman erau clătite din piatră tăiată cubic de mici dimensiuni. În jurul acestuia s-au săpat două șanțuri adânci de apărare cu val de pământ între ele. Cetatea romană târzie a fost de fapt construită la sfârșitul secolului al III-lea, în vremea tetrarhiei, când întregul limes dunărean a fost reconstruit, procesul încheiindu-se în vremea împăratului Constantin. În pădurea din vecinătatea comunei Ion Corvin, în inima unui deal, a sihăstrit Sfântul Andrei, singurul apostol al lui Iisus Hristos, care a predicat Evanghelia geto-daco-romană și care i-a botezat pe strămoșii noștri, începând de pe aceste meleaguri creștinarea României de azi. De aceea, în acest loc considerat Meca ortodoxiei românești, an de an de Sfântul Andrei, zeci de mii de credincioși vin în pelerinaj din toată țara pentru a cinsti cum se cuvine memoria celui care a deschis poarta creștinismului în Europa. La circa 20 de kilometri, pe drumul spre Ostrov, în jurul unei pietre cu efecte tămăduitoare, care crește de la an la an, a fost ctitorită mănăstirea Dervent, care înseamnă peste vale. Cu ocazia marii sărbători a izvorului tămăduirii, mii de credincioși vin aici să se reculeagă, să se încarce cu energie benefică pentru tot anul și să ia apă de la izvorul care curge doar în această zi. Călătorul care dorește să se odihnească și să se reculeagă în acest loc încărcat de credință, poate cere găzduire în complexul monahal din vecinătatea bisericii.